lucruri de care să ții cont înainte să începi clasa a 12-a. În primul rând, te interesează să-ți setezi un obiectiv foarte clar. Gândește-te așa: numele tău, liniuță, ce notă vrei să fie în dreptul lui. Gândește-te numai la chestia asta, cu ce notă ai fi mândru la sfârșitul anului. Deci setează-ți obiectivul în primul rând. În al doilea rând, atunci când te apuci de învățat pentru matematică, gândește-te dacă știi partea de bază, partea aceea de calcule, partea care ține mai mult de gimnaziu, să zicem. Fracții, radicali, ecuații, lucru cu numerele, calcule în general. Dacă nu știi partea asta, trebuie neapărat să ți-o pui la punct, pentru că în clasa 12-a nu o să se reia prea mult și o să rămâi de fiecare dată cu golurile astea pe care o să le tragi cu tine tot anul școlar. Așadar, clarifică-ți-le cât mai repede, după care poți să treci mai departe la pasul cu numărul 3, și anume, structurează-ți foarte bine materia, pune-ți-o așa pe capitole și gândește-te ce anume nu știi din anii trecuți. Foarte important să recapitulezi clasa a 9, a 10 și a 11 și capitolele care știi că pică cel mai des la BAC și pe care nu le stăpânești așa de bine, pe astea să le reiei cât mai repede, ca după aceea să ți le pui la punct și să vină și materia de clasa a 12-a. Lasă-mi un comentariu în care îmi scrii dacă știi să faci calculele de bază sau încă trebuie să mai lucrezi la ele.